Bună ziua, copii, ce faceți? Așa mă doare capul că m-am spălat noaptea în cap, că am avut diaree la 2 noapte, dar asta e partea a doua. Ce mai face? Vai, nu din nou. Ce prostia asta de... Gata. Aoleu, a descoperit ce alea căști sau cum? Adică ce se întâmplă aici? Bă, copchilă, vezi că nu ești conectată la căști? Ce, Doamne, iartă, mi-ești dusă cu vaca? Ce bau aia acolo în cap? Aceea cu căștile astea, că nu am conectat la Bluetooth, Doamne, miram aș pe ele azi și mâine. Auzi, cumpete, dar cine ți-a permis să asculti muzică în ora mea? Mi-am permis singură, Doamne, nu trebuie să-mi permită nimeni, da? Fiindcă sunt o femeie independentă, ca de obicei, slay. Mamă, Cătălina, dar n-am știut că ești fană bau și asculti melodii de copii. Mă, maimuțu, eu zic să sigur aia, că dacă nu ne supărăm rău, da? Cine te crezi să-mi comentezi mie? Ia taci din gură. Mă sperii și dacă nu vreau ce o să faci? O să-i spun lui taică-to. Băi, ești idiotă, ți-am zis să nu te mai iei de toți morții și în special de Matei. Dacă vezi că-i bălălău, lasă-l în pace de aici.